Salutare tuturor și bine v-am regăsit la al treilea videoclip de pe acest canal. Mă bucur că este a treia săptămână de postat constant pe acest canal și pe această cale vreau să vă mulțumesc și vouă că ați fost alături de mine și cu like-uri și cu share-uri. Foarte mult hype și vibe-uri pozitive am văzut la toate videoclipurile postate. Comentarii peste comentarii, mă bucur foarte mult pe această cale că rezonați cu informațiile pe care le filmez și le pun aici. Încă m-am acomodat, să zic așa, destul de bine cu parte de editare și parte de pregătire pentru, practic, rezultatul final care vine în formă finală pe YouTube. Îmi place foarte mult ceea ce fac și mă bucur că am dat drumul acestui canal de YouTube. Eu sunt Cosmin, intraday trader și sper că aceste informații pe care le prezint aici să fie de valoare pentru voi și dacă rezonați cu mine m-ar ajuta foarte mult să apăsați pe butonul de subscribe și un clopoțel m-ar ajuta foarte mult. Lăsați un comentariu, un like și un share, chiar dacă v-a plăcut, chiar dacă nu v-a plăcut, pe mine mă ajută foarte mult orice părere și mă ajută să mă îmbunătățesc pe zi ce trece. Pentru episodul de azi o să vorbim despre parte fundamentală, practic o să vorbim despre zilele în care tranzacționez din punct de vedere fundamental, ce știri vreau să evit și în ce zile practic o să caut oportunități de short sau de long în funcție de ce se oferă în piață. Practic o să începem cu săptămâna aceasta, 25 mai și 29 mai ca și sfârșit, după care o să ne uităm practic pe parte de prop firm, de parte de finanțare de la cei de la Institutional Funding pe care vi recomand personal pe această cale și după care o să ne uităm practic pe analiza tehnică, o să ne uităm pe GBP/USD, UK 100 și DAX, practic punctele de interes în piață pe care eu le urmăresc din punct de vedere tehnic pe săptămâna ce urmează. Haideți să ne uităm puțin pe partea fundamentală în prima fază, ceva clasic ca de obicei. O să începem cu ziua de luni și vedem că pe ziua de luni se deschide cu Bank Holiday. Bank Holiday pe care îl avem pe United Kingdom, UK și America, zi în care nu o să tranzacționez, nu este pentru mine din punct de vedere statistic. Ziua asta nu mi oferă randamente bune pe termen lung și de obicei o evit. Îmi găsesc alte activități precum să merg la sală, puțin sport, parte de backtesting, puțin analiză pe date și statistică. Apropo de chestia asta, lucrez și la o statistică complexă. În variantă finală vreau să fie ceva foarte complex pe această cale, vreau să vă spun. Este finalizată în parte de un procent de 85%, 90% chiar. Sper să fie gata în aproximativ o săptămână, două și o să vin public să spun asta pe Instagram, pe canalul meu, acolo unde postez mult mai des, pentru că am postat cât de cât din procesul acestei statistici acolo și foarte multă lume a fost interesată de această parte. Foarte mulți mi-au răspuns în legătură cu faptul că sunt interesați de această statistică. O să fie foarte multe date de la simulări Monte Carlo până la tot felul de pattern-uri și analiză pe win rate, pe niște lucruri de analizat la care, să fiu sincer, un om normal nu s-ar gândi la asta. M-am ajutat foarte mult de parte de Claude și vă recomand și vouă să folosiți Claude-ul în orice faceți în partea de analiză și partea de filtrare a tranzacțiilor. Este foarte bun. Eu m-am consultat, să zic așa, foarte mult cu el și m-a ajutat extrem de mult. Și să fiu sincer, datorită acestor mesaje m-am hotărât să o comercializez și fac asta public, pentru că, de ce nu, dacă ceva este bun și de valoare, m-am hotărât să muncesc la asta și să o fac în primul rând pentru mine și mai ales în al doilea rând și pentru cine își dorește această statistică. Nu mai vorbim atât de mult, nu mai stăm la discuții și o să continuăm cu ziua de marți și ziua de miercuri, 26 și 27 mai, unde avem CB Consumer Confidence și practic European Central Bank Press Conference la ora 8. În aceste zile o să fiu pe grafice, nu vor fi zilele în care nu o să caut o execuție, nu avem știri care să ne impacteze, sunt zile bune de tranzacționare. Marțea și miercurea eu din punct de vedere statistic stau foarte bine pe win rate și sunt niște zile foarte bune, cel puțin pentru mine. Pe ziua de joi însă intervin puține probleme în ideea în care trebuie să avem puțină grijă pe partea de GDP, produsul intern brut pe partea de America. Vin rezultatele pe Q1, într-adevăr preliminary release și Core PCE Price Index la ora 3 și jumătate, Durable Goods Orders tot așa preliminary release. Puțin atenție pe partea de oră aici la 3 și jumătate pe ziua de joi. Putem să vedem puțin volatilitate crescută aici în aceste zone și în rest cam atât. Pe ziua de vineri la ora 3 avem German CPI, cifrele pe inflație, preliminary release din nou.
La ora 3 cine tranzacționează DAX ar fi de preferat, probabil dacă vreți să ne executați neapărat și așteptați probabil lichiditatea aceea respectivă, să executați cu un risc redus. Putem să vedem puțină volatilitate pe ziua de vineri, mai ales vinerea pentru mine personal nu reprezintă o zi bună din punct de vedere statistic și tehnic de tranzacționare. Lunea și vinerea nu sunt zilele mele cele mai bune, în rest, marțea, miercurea și joia stau foarte bine. Ca un rezumat, zilele de marți, miercuri și vineri voi fi pe grafice, mare atenție pe ziua de joi și lunea pauză, de fapt ocupa timpul cu alte lucruri. Vreau să vorbim și despre oferta celor de la Institutional Funding. Dacă vă uitați pe site-ul lor veți găsi o ofertă și anume 15% off ca și discount pe parte de challenge-uri. Este o ofertă valabilă pentru One Step și Two Step. Practic aveți 15% reducere pentru orice cont, 10k până la 150k și 200k pe One Step. Dacă folosiți și codul MATIC10 pe care vi-l las în descriere, ajungeți la undeva la 25% discount pe această parte. Puteți să beneficiați și de cont de finanțare instant, ei au și opțiunea aceasta. Dacă vreți să colaborați cu ei, sunt un prop firm care au foarte, foarte ok spread-urile și condițiile de execuție. Uitați-vă, puteți să optați și pentru 70% sau 100% profit split, în funcție de preferințele voastre. Practic acesta este site-ul lor, destul de multe lucruri și foarte transparenți. Practic aici aveți orice întrebare, dacă aveți o întrebare pe care nu o găsiți și ați vrea să întrebați în particular, au suportul unde puteți da mesaj pe mail sau pe WhatsApp, sunt foarte prompți în ceea ce constă parte de mesaje și răspunsuri la ele, destul de ok. Eu vi recomand, am un cod de reducere și m-ar ajuta foarte mult dacă l-ați folosi. Practic puteți și dacă vreți să vă faceți cont pe platforma lor, puteți să folosiți linkul meu din descriere. Practic este linkul meu de referral și mă ajută foarte mult dacă ați face înregistrarea în platformă de pe acel link. Nu o să mai stăm foarte mult și o să trecem la partea tehnică și vreau să vorbim puțin despre partea de GBP. În prima fază o să vorbim de GBP ca și parte tehnică pentru că are niște zone destul de interesante și este într-o zonă ascendentă pe timeframe de 5 minute. Iar pe timeframe de 1 minut vreau să vă arăt faptul că, practic ce a făcut vineri seară și anume faptul că a luat această lichiditate plus această lichiditate ca și zone destul de bune, foarte bune zonele în piață și fix la această majoră s-a oprit aici în acest punct, 1 milimetru de lichiditate majoră, efectiv ceva, da, câțiva pips în fine, și a oferit acest setup, SLG cu 3 gap setup, stop loss deasupra ultimului high, nu am pus deasupra acestui la SLG practic, pentru că avea gap-ul acesta care ne putea face probleme. Eu țin cont foarte mult de gap-urile instituționale, pentru mine reprezintă un factor destul de important și țin foarte mult cont de ele, mă orientez peste tot, sub o lichiditate, să văd dacă are un gap pe un time frame mai mare, după care prețul poate veni, foarte mult țin cont de aceste gap-uri și mă ajută. Practic ce a făcut prețul, a venit, a dat un setup foarte frumos, ce drept ca și setup, dar pentru 1 milimetru nu am intrat în această tranzacție, pentru că vreau să văd și acest punct de interes luat. Asta este o tranzacție foarte bună, am notat-o în statistica mea și cam asta este. Dacă nu ieși aici, probabil aveai un break-even securizat la ora 8 și jumătate. Ceva de genul, foarte interesant, foarte tare. Ca și puncte de interes pentru GBP, pentru săptămâna ce urmează, puteți să puneți chiar și pauză dacă vreți la aceste zone. Nu reprezintă sfaturi financiare sau îndemnuri la investiții sau de acest gen, vreau să punctez asta de la început, așa cum o fac în fiecare videoclip. Practic aceste zone sunt punctele de interes pe care eu le urmăresc și nu trebuie să vă luați după mine. Dacă rezonați cu aceste puncte, este cu atât mai ok. Aceste zone de interes mă ajută pe mine să-mi formez un bias și practic ce aș vrea să văd în piață. 1.34.637 pe GBP ca și equal high, să zic așa, pentru că acum este și această lichiditate locală din acest punct, sau de ce nu un long din această poziție, un long ca și punctaj din 1.34.133. Cu acest gap de desubt, practic ne ajută și trendul pe 5 minute, ar fi o continuare de trend spre această lichiditate majoră destul de interesant. Să vedem ce ne va rezerva. Pe UK în continuare, dacă s-ar mișca și mai bine, ok, avem ca și distanță de all-time high în acest moment, o secundă, undeva la
4,5 distanță de all-time high, destul de ok, este tranzacționabil. UK-ul îmi place, dar pe locul 1 în acest moment pentru mine se află GBP-USD-ul, unde am cele mai bune rezultate, și după care DAX-ul și după care vine UK-ul, pe care îl execut poate în condiții de lichiditate foarte bună ca și punct extrem în piață. Îmi place această lichiditate, arată destul de ok pe UK. Vedem un trend ascendent pe 5 minute și aici, chiar și pe 15 minute e valabil. Destul de interesant. Urmăresc long-uri în perioada asta pe UK pentru că pare că are un trend destul de interesant aici. Mai sus decât ca și potențial short decât aici, în această zonă, pe această majoră. Pe DAX, vedem că DAX este mult mai aproape decât UK, cred, de all-time high, da. Da, 2,92%, aproape 3% de all-time high, DAX, aproape de maxim istoric, ceea ce nu îmi place, să fiu sincer. Cu cât se apropie DAX mereu de all-time high, îmi rămân mai puține posibilități de execuție pe alte piețe. Mă orientez către GBP-USD. Cam asta tranzacționez în schimb. Aceste zone îmi plac pe DAX, ca și lichiditate locală este interesantă această zonă. Cu această locală, într-adevăr, dar mi-ar plăcea mai mult un long cu trendul din acest punct. Mi-mi place foarte mult să mă bazez pe partea asta de trend, sincer, pentru că te ajută. Așa cum văzusem o poză acum ceva timp, este o vorbă destul de veche, trend is your friend, și chiar așa este. Partea de trend te ajută enorm în ceea ce înseamnă o execuție, dar cam despre asta e vorba. Și lichiditatea asta majoră e foarte frumoasă, chiar dacă este la 1.44 de all-time high, sincer aș executa. În general sub 2% nu mai execut, dar pentru această majoră aș intra cu un risc redus, cu un short în piață. Cam acestea sunt zonele pe care le urmăresc. Puteți să dați pauză, să vă uitați, să vă notați și voi aceste zone. Testați-le dacă sunteți la început, mai ales pe un cont demo, ar fi de preferat să faceți chestia asta. Pe demo puteți să testați și puteți să stați absolut oricât și este de recomandat, sincer, să stați pe demo, pentru că până la urmă acolo vă puteți testa orice lucru vreți fără posibile emoții din cauza că ați putea pierde bani sau lucruri de acest gen. Stați pe demo cât sunteți la început, testați, încercați, vedeți exact ceea ce funcționează și ce nu funcționează din statistica voastră și așa este cel mai bine. Cam atât pentru acest episod, sper că v-a plăcut și ați rezonat cu conținutul. Pe data viitoare o să avem nu pe data viitoare, ci peste 2 săptămâni, cred că am spus asta deja, dar dacă nu o mai spun o dată, peste 2 săptămâni o să avem un clip foarte interesant, practic parte de vlog, nu o să spun mai multe, pentru că vreau să fie o oarecare surpriză, să zic așa, dar o să fie foarte, foarte interesant și rămâneți aproape. Pe data viitoare!